Vă salut! Astăzi vă arăt o nouă plată de la ClickSense de $8,61. Uitați aici, în mail-ul meu. Aici mai sunt de la Traffic Monson, de la Ojo și de la alții. Și haideți să intrăm în contul de PayPal să vedem ce se întâmplă. Deci, întâi intrăm aici să vedem mail-ul. Deci după 2 zile de la cererea de plată am primit, marți și vineri se fac plățile. Deci parcă am trimis miercuri, parcă da, și mi-a sosit acum. Deci ClickSense a trimis $8,61. Da? Puteți să vedeți aici. Haideți să ne ducem înapoi. Intrăm în contul de PayPal și ce vedem aici? Vedem că ClickSense a trimis pe data de 29 $8,61. Dăm la detalii. Și aici sunt detaliile, vedeți? ClickSense mi-a trimis mie pentru munca mea $8 și ceva. 61. Este simplu. Vedeți aici o aplicație mică care se montează în browser. Vedeți? Și mi-arată câte clicuri pot să fac acum, în momentul ăsta. 1. Avem o reclamă. Apăsăm aici. Vedeți? Câștigurile pe ieri alaltăieri, totalul de $16 cât am câștigat, că am mai scos $8 și ceva. Deci, aici avem o reclamă. Apăsăm aici. Deschid o nouă pagină. Nu e complicat deloc. Deci, avem o reclamă. Astea cu roșu sunt văzute. Și zilnic primim 20-25. Vedeți? Apăsăm pe ea, deschid o nouă fereastră. Și avem aici câini și numai o pisică, vedeți? Unde vedem imaginea cu pisică, apăsăm pe ea. Numai pe pisică, o să fie o singură pisică printre alți câini. Așteptăm cronometru. Câștigul nu este foarte mare, dar nici munca nu este multă. Dar dacă aveți înscriși, câștigul crește. Închidem. Și dacă upgradați $17 costă pe an, deci pe an, nu pe lună, ca la alte PTC-uri, beneficiați de un sistem pe 8 nivele. Acum aveți un singur nivel la gratuit. Deci înscrieți o persoană și câștigați de pe urma lor. Dă firma, nu e a lui. Deci nicio problemă. Dar dacă aveți upgradat contul și aveți mai mulți afiliați și credeți că puteți să înscrieți, o să fie reclame mai multe, mai bine plătite și cel care l-ați înscris, dacă înscrie și el o persoană, lua și de pe urma lui. Dacă persoana respectivă înscrie și el altă persoană, lua și de pe urma lui. Și așa mai departe până la 8 nivel. Aveți 7-8 înscriși pe nivelul 1, vă dați seama că fiecare înscrie câte 2-3 până la nivelul 8 la cât ajunge. Și câștigul acolo este foarte bun. Altfel e mai mic, dar nici munca nu e multă. Cum apare aici 1, 2, 3 sau 4, nu știu câte reclame sunt, apăsați, o faceți câteva secunde, tot stați pe internet, pe Facebook, pe altă parte. Mai au un joc de o grilă aici, care se poate câștiga până la $10. Vedeți că am câștigat $4,15 în timp. Da? 30 de încercări, se apasă, să zicem, aici, așteaptă. Deci aici nu mai e cu pisică, cu nimic. Ce ați apăsat, a trecut cronometru 10 secunde, ați închis și mergeți mai departe. Deci este simplu, nu e complicat deloc. Deci aici vă arată cât a mai rămas și cât ați câștigat. Vedeți și aici dacă ați câștigat 10 cenți, uitați pe aici. 10, 10, 25 de cenți. Uitați și român, $5. Uitați, Gurupulan. Vedeți, în România. Câștigat $5 la grill. Sau nimic, bineînțeles. Deci nu este complicat deloc. Aici mai aveți
niște locuri de muncă, mini-joburi, dar vi le dă tot aici. Poate să vă arate unul aici. De fapt să fie aici la task. Vedeți? 1. De acolo vă descurcați și voi, nu este greu, poate să fac un film când o să primești și eu mini-joburi. Să vă arăt. Deci asta este tot. Eu vă doresc o zi bună. La revedere!